Toți, mă numesc Andrei, astăzi mă voi juca Survival Games. Și ne-am jucat, da, dacă vedeți că sunt niște, e full chain page-ul, da, a plecat cineva. Hai, începe. Eu m-am dus iau toporul de aeron pentru că de diamond, mă scuzați. Și acum mergem și noi un pic la spawn să vedem ce prindem. Mai sunt vipuri, dar toate chesturile sunt goale. Și acum plecăm de la spawn. Și acum căutăm, nu știu ruta foarte bine, dar sperăm să găsim multe chesturi. Ne uităm pe aici. Să vedem. Sunt că e ceva ciudat la apa asta. Este un chest, dar este mâncare. Da, și sunt mort și am lag. Când timp n-am fost atent, cineva m-a omorât. Iar am lag. Da, nu știu, Minecraft este creșuit. Da, mă scuzați, am pus un pic pauză. Și intrăm pe 20 din 24 și iar trebuie să ne locăm. Da, acum suntem locați și mai merge să intrăm pentru că când e pe asta să ne lochem. S-a dus unde trebuia să intrăm și decât să stau mai mult decât să aștept, trebuie să între 4 oameni care trebuie să aștept 24 de oameni. Da, uite, am găsit un loc foarte secret. Dacă vă jucați cu... Dacă vă urmărește cineva și vă vede al mine, puteți să vă duceți sub pod. Uitați, da, dacă aveți și dumneavoastră, dacă aveți și voi la bot, mergem aici. Da, să luăm să uită la mine. Spargem asta. Spargem și asta, stați un pic, mai trebuie să mai facem. Da, și a venit acest băiat spre noi. Vedeți? Cum noi suntem da, toată lumea se mir. Toată lumea se miră, cum am ajuns acolo, da, și am căzut. Sperăm că acum sunt mai multe servere libere. Este ultima din... Nici ultima nu este liberă, se pare că niciuna nu e liberă. Și ne plimbăm pe aici. Ne plimbăm. Da, ne uităm pe aici. Da, și aici avem un parcurs, cred că este... Da, după mine este aici, nu știu cum este pentru voi. Este foarte easy. Se pare că am greșit. Trebuie să sărim direct acolo, dar am uitat să sar. Și încerc să facem din nou parcurul. Acum cred că vom reuși să facem parcurul. Și sărim bine. Încă o dată sărim foarte bine.
pe unde trebuie să urcăm ca să ne ducem la începerea parcurului. Da, cred că aici trebuie. De mai sunt. Da, cred că o să da. Eu sărăm aici când mai mă jucam of camera. M-am lovit de un bloc acolo. Și când am ajuns atât de departe la parcur și am ajuns sus într-un loc, nu știu, da, toată lumea se miră cum a ajuns acolo. Aici se poate vedea tot, uitați, sunt niște balone. Nu știu cum ajungeți acolo sus, dar... Și lumea se miră cum am ajuns aici. Dar să ne ducem jos Dar nu mă lăs să mă duc eu. Așa cum am voi că am terminat parcurul, deci nu are niciun rost să mai fac o dată. Băi, oamenii ăștia. Da, acum n-avem ce să facem, sărim, ne plimbăm.